Astăzi vom explora un subiect foarte important pentru economia noastră, dar care adesea nu este înțeles: taxa pe valoare adăugată, pe scurt TVA. Vom analiza cum funcționează această taxă, de ce este un pilon al sistemului fiscal și cum a evoluat de-a lungul istoriei, comparativ cu alte țări. Înțelegerea TVA-ului ne ajută să vedem mai clar cum se formează prețul final al produselor și serviciilor pe care le folosim zi de zi. Vom discuta și despre modificările recente, precum majorarea cotei la 21% începând cu 1 august 2025 și cum aceste schimbări ne pot afecta puterea de cumpărare. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că voi face o analiză a contextului macroeconomic pentru a înțelege de ce statul ia anumite decizii fiscale. Vom face o paralelă între TVA și inflație, explicând cum ambele, deși controlate în mod diferit de stat, erodează puterea de cumpărare a banilor. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Ce face să vă îmbunătățiți situația financiară? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Ce este de fapt TVA-ul? Simplu spus, este o taxă indirectă și repetitivă. Nu o plătești direct la start, ci este inclusă în prețul final al produselor sau serviciilor. O plătește consumatorul final, adică noi. De exemplu, când cumperi orice produs, prețul afișat include deja și TVA-ul. Se poate vedea pe ecran cum este aceasta formată. Magazinele colectează această sumă și o virează apoi către stat. Practic, ele sunt un fel de agenți fiscali. Taxa pe valoare adăugată nu este o invenție recentă. Varianta modernă a TVA-ului a fost implementată pentru prima dată de Maurice Lore, codirector al autorității fiscale franceze, pe 10 aprilie 1954. Ideea a prins rapid și s-a răspândit în toată lumea. Începând cu ianuarie 2025, 175 dintre cele 193 de țări membre ONU utilizează TVA, cu excepția Statelor Unite, care au alt sistem. În România, TVA-ul a fost introdus în 1993. A fost un pas important în alinierea la economia de piață. Cota inițială a fost de 18%. De-a lungul anilor, cota de TVA a fluctuat destul de mult. A crescut la 19% în 2004, odată cu aderarea la Uniunea Europeană. A sărit la 24% în 2010, în plină criză economică, pentru a echilibra bugetul, după care a scăzut la 19% în 2016 ca măsură de relaxare fiscală. Există și cote reduse, o practică comună în toată Europa. La noi, acestea erau de 9% pentru alimente și de 5% pentru cărți, ziare și lemne de foc. Fac acum o comparație rapidă pentru a vedea unde ne situăm noi cu TVA-ul față de alte țări. Ungaria are o cotă standard foarte mare de 27%. Este una dintre cele mai mari din Europa. Germania se bucură de o cotă moderată de 19%. În Franța, cota standard este de 20%. Elveția este remarcabilă prin cota extrem de mică de doar 8%. Anglia are TVA de 20%. În general, cotele TVA sunt stabilite în funcție de politica economică a fiecărui stat. Ele reflectă nevoile bugetare, dar și strategia de stimulare a consumului. Înțelegerea TVA-ului ne ajută să fim consumatori mai informați, vedem mai clar cum se formează prețul final și ne dă o perspectivă mai amplă asupra economiei. De la 1 august 2025 s-a modificat cota TVA. Este vorba despre o majorare a cotei standard TVA de la 19% la 21%. De asemenea, cotele reduse de 5% și 9% sunt înlocuite cu o cotă unică de 11%. Aceste schimbări au un impact direct și semnificativ asupra economiei. În general, majorarea TVA-ului este o măsură luată de guverne pentru a crește veniturile la bugetul de stat. Acest lucru poate fi necesar pentru a acoperi deficite bugetare,
pentru a finanța proiecte publice sau pentru a reduce datoria publică. O creștere a TVA-ului se traduce cel mai probabil prin scumpirea produselor și serviciilor. Un consumator informat înțelege că această majorare afectează direct puterea de cumpărare, adică pentru aceeași sumă de bani vei putea cumpăra mai puțin. Acest lucru ar putea duce la o scădere a consumului pe termen scurt, în special pentru bunurile non-esențiale. Pentru companii, majorarea cotei de TVA implică o ajustare a prețurilor și a strategiilor de vânzări. Companiile care activează în sectoarele afectate de trecerea de la 5% și 9% la 11% trebuie să își revizuiască prețurile și să comunice transparent aceste modificări clienților. De asemenea, modificările fiscale pot afecta fluxul de numerar și planificarea financiară a unei afaceri. Decizia de a majora TVA-ul este adesea luată într-un context de presiune macroeconomică. Posibilele motive sunt deficitul bugetar, inflația și obligații internaționale care presupun respectarea angajamentelor luate față de organisme internaționale, cum ar fi Uniunea Europeană sau Fondul Monetar Internațional. Ambele, atât TVA-ul cât și inflația, influențează direct puterea de cumpărare, dar o fac în moduri distincte. Putem vedea pe ecran o paralelă între TVA și inflație. Deși ambele pot fi influențate de stat, ele funcționează pe mecanisme diferite. Taxa pe valoare adăugată este o taxă administrată direct de stat. Prin legi și hotărâri de guvern, statul decide cota de TVA care se aplică pe bunuri și servicii. O creștere a TVA-ului duce la o scumpire artificială și imediată a produselor, ceea ce se traduce prin inflație. Această majorare este vizibilă și predictibilă. Statul controlează exact cât de mult crește prețul prin modificarea cotei. De exemplu, o majorare a TVA-ului de la 19% la 21% adaugă exact 2% la prețul final în mod direct pentru majoritatea produselor și serviciilor. Puterea de cumpărare scade pentru că, pentru aceeași sumă de bani, poți cumpăra mai puțin din cauza taxei mai mari. Inflația este o creștere generalizată și susținută a prețurilor la bunuri și servicii. Ea nu este o taxă directă, ci un fenomen economic mai complex. Statul, prin Banca Națională, influențează inflația prin politici monetare, cum ar fi creșterea sau scăderea dobânzii de referință. O dobândă mai mare descurajează împrumuturile și reduce masa monetară în circulație, ceea ce poate reduce inflația. Pe de altă parte, imprimarea de bani poate duce la o inflație mai ridicată. Inflația este un fenomen subtil și progresiv. Spre deosebire de TVA, care este o decizie punctuală, inflația erodează puterea de cumpărare treptat pe parcursul unei perioade lungi de timp. Ea este rezultatul la mai mulți factori, cum ar fi politici fiscale, salarii, cât și prețurile la energie sau evenimente geopolitice. Orice modificare a sistemului fiscal este o decizie importantă. În calitate de investitori și consumatori, este esențial să fim la curent cu aceste schimbări pentru a ne adapta strategiile financiare și de consum. Modificările TVA sunt un exemplu concret despre cum deciziile la nivel macroeconomic ne afectează direct pe toți. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre efectul de turmă și cum acesta ne afectează deciziile.